Bine am venit în nou episod împreună cu mătușa mea. Cu Ale. Salut! Voi sunteți pe canalul meu de YouTube. Pe canalul meu, adică. Pe canal... Dar Lare, ai un flip. Bă, Lare, stai picut. Stați un picut. Tu mai ai de jucat. Mă, dai. Joacă și câștigă un meci. Meciul ăsta trebuie să-l mai câștigi. Și îți dă 1000 de taiere. Bine? Noi o să ne uităm la ea. Dar câștigă-l. Bine? Să-ți dea 1000 din alea. Pentru că dacă îți dă 1000... hai să dăm. Să speak. Acum se arată cum. Hai, Lari. Unul-ți câștigă, bravo, mai un meci. Bun. Hai, vezi că e în uși. Bravo, ați câștigat. Acum ea va face box opening-ul, nu? Fă box opening-ul. Deci, uitați. Și pe mine te rog. Uitați cum o să-i fac. Deci, să-i fac puțin. Primul. Te rog. Uite-te cum. Nu are șanse, stai. Dai. Trebuie să faci și... Să poate în ce să faci megabox-ul. Te voi ajuta și eu, bine? La megabox, bă. Nu stai chestii. De ce, Lari? N-ai atâta noroc. Da, stai că ai megabox-ul. De așa să faci megabox-ul, băi, nu? Să te invit. Na, Lari, de ce ai dat? Bă, Lari, dar na, bă, ești rău. Știi cum așa cum e și dată, da? Hai, până să-mi dau și eu. Da, dacă știi că nu. Oh, Doamne, scuzați-vă că vă plictisesc. Dar fă repede. Na. Pierde. Bă, atunci o să vă dau la battle să vă arăt cum am câștigat eu meci. Nu, aici. Aici nu. Bun, câștigat. O să vedem și replay. Cum am făcut eu în 3? Uite, deci. Uite-mi cu vlog. Am pierdut. Uite cum am jucat eu. Uite-mi. Stai. Eu la lasă, că las și eu mă duc. Nu uite de la mine. Așa. Și tot mă duceam. Credeam că asta e el, el zice. Bun. Opa. Și da asta. Hai că te invit acum. Uite să dau pe drum. What? Aceaptă. Dar nu mai acceptat tu pe ăsta. Ia să nici numere. Așa, nu. Nu. Să-ți arăt. Da, ești din ăsta, că nu mere. Am numere. Am făcut și eu în 3 și... Ce faci? Biletul? Da, și eu iau. Dacă, uite, la cât mai am un pic și uite unde ajung. Și fac 200 de puncte și uite, vreau să ajung la 200. Ai, capul meu. Pe cine ai rang mare? Pe Shell ai. Pe el primul, nu la pe el primul. Ia-o pe Shell. Nu, ia pe ce vreau, unul cu rang mic. Ia-l pe Max dacă vrei. Că ai și pe el, ai mare, știi? Frank și cu Max, nu? Max și cu Frank și cu Max. Așteaptă-mă. Eu nu lângă tine, vei. Da, te rog, mână.
Crede Crăciun. Crede că... Nu mai cântam la și enervant rău. Dar nu mă gândesc. Aoleu, aoleu, Frank. Nu. Nici altceva n-am putut băga o cuina, bă. Nu știu asta. 20, știi cât să... Hai, faci megabox. Hai, cred că îi face mega... Da, o să faci megabox-ul, este... Hai, zic eu când... Cu ochii închiși. Mică, nu. Să vedem. Nu. Sper că le-a picat nimic, așa-i? Sunt eu pe... Vezi că doar filmam episodul ăsta și după nu mai este. El e pe Brock? Hai, de ready. Da. Că băleau pe lume. Cu câte picioare, tot ce m-a spărat. Cine mai neva, n-am plecat. Ia-l. Uite, două, zic că poate, cred că le pun la de-am... Da, uite că le pun la... Așa, ajută-mă și tu. Hopa. Uite, de acolo. Wow, puteți să-mi dai una și mult. Aoleu, mi-e foame. Și vreau să mănânc. No, păi bun. Roza, lasă-mă în pace că nu ți-am greșit cu nimic. Lasă-mă ca Lina, că te va la Lina. Și cu Lina și cu tine nu. Ajută-mă. Saluto, Catrina. Bă, l-a luat Oliver. Cred că e câinele. You get a skill. Da, bine. Fugi, Lari! N-ai rost de bani. Ăla, proastă ești, Lari. Eu cam atât a fost că vreau să-l închei ce am făcut. Bye. Și eu. Închide-l, ce faci? Bye. Bye.